sergeante? Sunt acasă, lângă priză. Tu e sănătos? Vrei să fac aici o criză? Adică, păi de ce? Păi te aștept la studio. Gata, bre, că plec, mă îndrept eu spre metrou. Haide, bre, odată, fiți ar telefonul de râs. Ce vrei, bre, să fac? Atâta am, nimic în plus. Dacă nu existam eu, erai mult de foame. Haide, ia de aici să te dai în oraș mare. Ce e asta, bre, tante? Înțeleg că e sărac, dar școala ai făcut? Citește, nu fi cuiat. Motorola Razr 50? Ai văzut că n-a fost greu? Bre, mă faci să plâng, ăsta e cadoul meu? Alo, gara, cine a zis de vreun cadou? Arăta, Moș Crăciun, trebuie să mă rat din nou? Păi matale mi le-ai dat. Până aici adevărat. Păi și nu-i zice cadou? Muncești, băi, pentru el, băi. Ce să muncesc, bre, vorbește, nu doar jumate. Ai camere pe spate, amândouă de 50. Megapixeli? Megaboss, să se vadă mai bengos. Adică să-ți fac clipuri. Bravo, bre, chiar nu ești... Bre! Iartă-mă pe mine, era cât pe ci să-mi scape. Bre, se și pliază? Se pliază, stai să vezi ce luminează. Nu